Bine te-am găsit, draga mea urmăritoare! Iată ce model de unghii poartă mama mea! Unghii slim cu model piele de reptilă. Iată ce superb arată acest model de unghii tehnice. I-am făcut întreținere de slim pe slim și am ajuns în stadiul în care am terminat de dat formă, am pilit patul unghial și urmează să aplic top mat de la BAF. Îl aplic pe toată unghiuța într-un strat subțire, cu foarte mare atenție să nu ating în cuticulă și să nu rămână cu dâre. Atenție, draga mea urmăritoare, dacă în secțiunea cod reducere la BAF aplici codul 63BAF, dar intri de pe linkul lăsat de mine în descrierea acestui video sau un comentariu fixat în primul comentariu și deci respecti regulile lăsate de mine acolo, primești o reducere de 10% pe BAF.ro. Am terminat de uscat topul mat și l-am decresat cu o dischetă împipată în cleaner. De asemenea, cleanerul meu este tot de la BAF, folosit în acest tutorial de unghii tehnice. Și acum, folosind pensula Nail Art de la Diamond Nails și gelul Paint Gel Black de la Noblesse Nails, încep și pictez ușoare pătrățele, dar nu foarte fixe, nu foarte clare, pe toată unghiuța, după cum urmează să vezi în următoarele minute. Sper să-ți placă, draga mea urmăritoare, acest model. Eu pot să spun că sunt foarte încântată de el. Este pentru a doua oară când am ocazia să pictez acest model. Bineînțeles, nu că ar fi vrut mama așa ceva, ci pentru că ea mi-a zis fă ce vrei și eu am făcut ce am vrut, bineînțeles. Sunt foarte încântată că vă arăt acest model. Sper să vă placă și vouă la fel de mult ca și mie și eu îmi doresc să mai am ocazia să mai repet acest model. Sper să placă și altor cliente pe viitor după ce postez această poză pe Facebook, Instagram și YouTube. De asemenea, draga mea urmăritoare, îți sugerez sau te rog să-mi dai follow la Facebook, Instagram și aici pe YouTube. Peste tot mă găsești cu numele Dascălu Ionela Ana și am o întrebare pentru tine. Am chiar un sondaj postat în secțiunea comunitate aici pe YouTube și oriunde, chiar și în story pe Instagram și așa, am un sondaj de opinie pentru tine, draga mea urmăritoare. Vreau să știu dacă ți-ar plăcea să organizezi pe viitor câteva giveaway-uri care să aibă legătură cu canalul de YouTube, cu Facebook-ul, cu Instagram-ul, știu eu, și în care voi să primiți diferite lucrușoare ce să aibă legătură cu unghiile tehnice. Sunt curioasă câtă lume ar participa și giveaway-ul o să fie ceva de genul ca să-mi dau seama cât de multă lume își dorește și cât de multă lume nu e interesată. Bun, draga mea urmăritoare, pot să te anunț că susțin și cursuri în salon, în caz că nu știai până acum. În salonul meu din Bistrița Năsăud susțin cursuri de bază și de perfecționare, iar pentru a afla mai multe detalii, de asemenea, te rog să intri în privat cu mine pe Messenger, pe Facebook sau pe Instagram, Dascălu Ionela Ana. Sau, de asemenea, dacă nu îți permiți să ajungi aici în Bistrița la cursurile mele, poți să te înscrii la cursurile mele de manicură online, da, pentru că am și cursuri de manicură online. Momentan le am pe Patreon, îți las linkul în descrierea acestui video sau fixat în primul comentariu sub tutorial și urmează să schimb, dacă Dumnezeu mi-ajută, cât de repede platforma, pentru că vreau să fie o platformă mult mai profi pentru tine, draga mea. Și o să te țin la curent cu aceste informații. Iar tocmai de aceea trebuie să mă urmărești pe Facebook și Instagram ca să poți vedea aceste informații la timp, da? Când schimb platforma, ce prețuri am și așa mai departe, ce ofer acolo, ce, pentru că o să fie noutăți foarte, foarte wow pentru tine, mult mai avantajoase și mult mai pe înțelesul tău, mult mai benefice pentru tine, draga mea urmăritoare. Așa că abia aștept să dăm startul cursurilor de manicură online pe noua platformă, iar tu să te înscrii acolo, să te abonezi și, de ce nu, chiar să-mi lași feedback dacă îți plac cursurile de acolo. La fel cum și cursantele de pe Patreon acum îmi lasă feedback.
și intră în privat cu mine și îmi trimit poze cu lucrările lor și mie îmi place că îmi respectă dorințele și că îmi sugerează chiar ce să le mai arăt și eu văd rezultatul lor în timp, care este destul de bun. Chiar mă uimesc în timp cursantele și dovada este că se poate să înveți și din cursurile online de manicură. Da, draga mea. Iată, gelul care l-am folosit pentru a picta acest model este Paint Gel Black de la Noblesse Nails, unde, dacă în secțiunea cod reducere, când îți plasezi o comandă, scrii codul Ionela, primești o reducere de 10%. Dacă nu ai reținut regula, poți să o găsești de asemenea scrisă în descrierea tutorialului sau fixat în primul comentariu. Iată, aici îți arăt cum aplic și culoare pe restul unghiuțelor. Culoarea aceasta este foarte frumoasă, poate fi înlocuită foarte ușor de un pigment, știți voi că sunt pigmenți de această nuanță. Iată, pentru noi s-a inventat această soluție mult mai ușoară, o josem permanentă cu reflexii ca acelui pigment și este mult mai ușor de aplicat. Multora dintre noi nu ne reușește modelul cu pigment, ba nu se prinde pigmentul, ba nu se formează acea oglinjoară. E, iată, aici am rezolvat problema pentru că am descoperit această ojă semipermanentă care arată ca și acel pigment și este foarte ușor de aplicat, mai ales dacă o aplici într-un strat subțire, este exact ca acel pigment. Iată ce frumoasă este. Mama poartă unghii slim, deși mă uimește acest lucru la vârsta ei, dar îi stă foarte bine cu ele și pare să-i fie foarte comode. Da, foarte comode. Mi-a spus că nu le scurtează nici data aceasta și nici data viitoare. Iată, oja semipermanente este Rainbow de la Lesente. Topul folosit de asemenea este tot de la Lesente. Topul mat este de la BAF, iar Paint Gel este de la Noblesse. Draga mea, îți mulțumesc că m-ai urmărit. Te aștept în privat pentru detalii despre cursuri și, de ce nu, abonează-te! Pupici!